Salutare la băieți! Hai să continuăm unde rămăsesem. Bine, eu între timp să mai încălzi și vremea și o dăm din una în alta. Chiar mă bucur că s-a mai încălzit vremea. Între timp eu mai am făcut câte ceva față de ultimul clip care îl postasem. Și anume, am cam completat eu tot pe aici, sau mă rog, nu știu, 90%. Cred că mai lipsesc unele lucruri. Pardon, ăla care ține bateria aici. Tija aia, nu știu cum se numește, tijele alea cu traversa. Și pe această cale țin să-i mulțumesc și lui Alex Collection, care la informația lui s-a potrivit cureaua de Dacia Nova GTI, cred. Nu știu, eu oricum e de Dacia Nova, adică e mai scurtă față de ce cumpărasem eu, asta vine perfect. După cum se observă, e întinsă, e țambal. Între timp am achiziționat eu și o pompă de frână cu tocuvas. Am aici o cârpă care am zis că dacă pică lichid de frână, ăsta e coroziv și nu vreau să o păstrez cât mai mult în starea actuală. Singurul lucru care nu-mi place este antigelul. De ce zic asta? Imediat vă arăt. Cu toate că am avut oțet vreo 24 de ore în ea, pe fundul la vas s-a strâns iar. I-am pus și antigel, dar cred că o să-l schimb, că ăsta deja s-a făcut urât și nu îmi place. Recunosc că am pornit-o. Se și vede diferența între admisie și evacuare, că asta s-a făcut aurie, cred că a crescut valoarea între timp. I-am schimbat garnitura la capacul de culbutori, garnitura de aici de la saxofona aia mică cu două găuri, garnitura de aici dintre chiuloasă și admisie și evacuare, galeria de admisie și evacuare. La bord, de fapt înăuntru, am ales eu să-i pun niște scaune de BMW 46 seria 3. Pentru cine știe ce înseamnă E46. Cea mai vorbită mașină. Are aici o ruptură, dar nu mă deranjează. Am ales să le pun pe astea pentru că vin mai bine, mult mai bine față de ce luasem eu de Renault. Aici încă mai am de lucru la etapa asta. Avem și, cum v-am spus, ceasurile de Supernova adaptate în suportul ăsta pentru 1310, 1410, e aceeași poveste, aceeași formă. În fine, nu știu dacă focalizează cum să țin. O să încerc să țin așa, cumva. Deci când pun contactul, se aprinde martorul injecție, ulei, apă și ce mai avem, baterie și asta de frână de mână și alte pericole. Bun. În partea stângă avem poziții, culoare albastru, de fapt lumină de bord. Noaptea o să vadă mai bine, pot o să pun un fragment. Avem scurtă, nu știu dacă se vede. Cred că astea o să vă arăt când se înserează, că acum nu prea ne dăm seama. Hai să-i dăm și o cheie.
E rece, să nu accelerăm prea tare, nu e indicat. Mai bine. Aici ce vreau să vă arăt, dacă sunteți curioși, am prins cu piulițe nituibile pentru scaune. 1, 2, 3 și 4. Aici am avut o eroare de calcul. Mai se întâmplă că nu sunt inginer. Celălalt e prins la fel. Centurile se potrivesc alea de Daci direct aici. Aici am pus eu niște material de ăsta, nu știu cum se numește. Îl am și pe ăsta de aici care vine la podea. O să vă arăt la momentul actual. La interior e tot cheală, dar urmează să-i pun plafon și alte alea, dar aș vrea să-i vopsesc și interioarele, ce ține de praguri și ce mai are pe aici. Să-i pun restul aici la bord ca să arate frumos, plasticele alea pe acolo, tot. Sper să reușesc să termin cât mai repede, că și eu vreau să o pregătesc mai repede pentru vopsit, dar mai trebuie să așteptăm că încă e frig afară și nu e ce trebuie. Bancheta momentan e tot asta de Dacia, nu știu dacă o să pun de altceva, nu știu dacă se încadrează. N-aș prea mai vrea să-mi bat capul cu alte modificări, pentru că orice modificare ia timp și nu prea mai vreau. În fine, mai vă arăt. Și ca să mă laud, să nu zic că am stat degeaba, aici la rezervor am pus piulițe nituibile pentru șuruburi cu diametru de 8, cred, sau 6, nu mai mi-aduc aminte, merg șuruburi de astea de 10. Aici arată cam așa, totul complet, cu valva care vine aici. I-am schimbat și ăsta, gâtul ăsta de umplere. S-a potrivit de la o mașină turbo diesel, e furtun de turbo. S-a potrivit ca diametru, cu coliere, cu tot ce trebuie, vine bine. Mai am să prind eu ăsta aici, să lipesc. Da, și rămăsesem fără memorie sau ceva de genul ăsta, îmi zice aici. Am prins piulițele nituibile, cum vă ziceam, peste tot, le-am pus toate. Am zis ca să stea fix. Avem peste tot. Am pus și mocheta asta aici de probă. Vine bine, trebuie să o spăl și pe aia puțin și după aia să o lipesc. O am și pe aia din stânga. Am pus scaunele astea, cum vă ziceam. Am montat și, după cum vă spuneam, trapa, piesa de rezistență, ca să zic așa. Mie mereu mi-au plăcut mașinile cu trapă. Nu știu cum să filmez, că nu știu dacă se vede bine, cred că trebuie să filmez în partea cealaltă. Are aici cam 2-3 cm până la tabla aia. Și aici, nu știu, are mai mult. Eu știu că așa vine. Știu că vine de aici, de la chederul de la parbriz, până în ramă 11 cm. Așa au mașinile de fabrică. Daciile de fabrică, pardon. La bord, să mă urc eu puțin aici, e complet. Nu vă luați de crăpăturile mele, o să le fac și pe astea. O să găsesc eu o soluție pentru ele și după care o să încerc să îmbrac bordul ăsta în ceva, nu știu, o să văd eu niște vinilin, material, nu știu. Ce am făcut aici? Avem brichetă cum avea și ea de fabrică, ăsta l-a avut de fabrică. I-am pus temporizator, trebuie să caut ăla, dar el am sigur, dar nu știu pe unde e. O să-l găsesc. Aici am pus indicator de presiune de ulei
pentru că acum avem și sondă de presiune de ulei și am zis, am tăiat eu aici cât de cât am putut și l-am pus și pe ăsta, funcționează. Pardon. Aici, nu știu cum să filmez. Ceasurile aici vin bine. Așa, am rotit puțin volan. O să vă arăt și după aia că n-am borna pusă. Ce vreau să mai vă arăt. Aici am pus eu suplimentar 1, 2, nu știu dacă se vede al doilea, aici undeva. Un releu, 2 relei. De ce le-am pus pe astea? Unul e pentru fază scurtă, unul e pentru fază lungă. Pentru că, din ce am înțeles, pentru blocul ăsta de lumini de Logan, ăsta când pornești și dai scurtă, lungă și așa mai departe, trebuie releu de protecție ca să nu deteriorăm, să nu deteriorezi sau să deteriorăm, cum vreți, contactele de aici din interior, care am înțeles că sunt mai sensibile față de alea care erau la Dacia. Așa am înțeles, i-am pus niște relee, nu încurcă cu absolut nimic. I-am pus și capota după break, după Dacia break. Aici are o deformare, dar sper eu să o trag. I-am pus și aripa. Cam asta o să rămână luftul. Sau cred că mai pot să mai închid puțin din el. Încă nu e prinsă. Ia să vedem. Dacă forțez eu, cred că mai recuperez din luft să vină mai bine. Cam așa vine, nu prea am ce să-i fac. Aici sunt niște eroglife făcute de nepoțica mea. S-a jucat pe aici cu un marker. Aici în dreapta e mai nimic. Am pus și grila asta, care vine aici la calorifer. E prinsă în câteva șuruburi. Deci am pus-o ca să-mi iau toate liniile, toate lufturile. În compartimentul motor i-am pus electroventilatorul, cum a avut ea de fabrică. L-am prins cu niște piulițe intuibile pentru că radiatorul ăsta nu avea prinderile. Dar e ok, e pus ca de fabrică, după radiatorul de fabrică. O să-i schimb și pompa de frână, pentru că am luat-o nouă cu tot cu vas original, adică e vasul ăla original, o să vi-l arăt și pe ăla imediat. Ce mă deranjează acum mai tare și am aflat, cred că are garnitura de chiuloasă ciupită, arsă. Nu e rău, dar e ciupită pentru că urcă apa în vasul de expansiune. Când dă să încălzească apa, de exemplu am pornit eu și am lăsat-o vreo 5 minute și aproape s-a umpluse vasul de expansiune. În loc să rămână la semnul ăla de maxim, el s-a umpluse până în gură. Și pe evacuare am văzut că dă strop de apă. Eu mă așteptam să dea cu strop de apă, dar nu așa în halul ăla. Și să cunoștea și condens la evacuare, ce nu e normal la timpul ăsta, că nu mai e minus 5 grade afară. Sunt cu plus câteva grade bune afară. Dar e în premieră pentru mine treaba asta cu schimbatul de garnitură de chiuloasă și după aia reglajul culbutorilor și strângerea la cuplu și așa mai departe. N-am făcut chestia asta, dar o să încerc. Văd ce o ieși. Și o să încerc să filmez și atunci, să pun camera undeva aici să filmeze. Să vedeți și voi ce fac, cum fac, o-i face bine, nu-i face, o să vedem. Aici la termocupla asta trebuie să-i schimb eu papuci ăștia.
O să găsesc niște papuci și eu să-i schimb pentru că arată rău. Aici la fel. O să fac legăturile astea bine. O să iau tot așa ceva, o mufă care să fie plug and play, fără să mai mă complic cu cositorire, cu bandă și așa mai departe. Și nu știu, o să mai vedem ce mai facem. O să vă arăt. Și să vă mai arăt ceva. Bara când o să o pun, o să vină cam așa. Bine, nu e nici terenul aici drept, nu trebuie să ne speriem. Dar cred că am coborât-o eu cam jos. Bine, eu îmi doream oricum o Dacie pe burtă, ca să zic așa, cum se spune, între băieți. Îmi place mașina low, dar cred că e cam low. Bine, și lipul ăsta care o face să coboare mai jos, dar e cam jos, cred eu. La ce drumuri avem? În față e cam așa. Și aici nu e nicio problemă. Luftul ăsta încă nu e prins aripa, deci nu e prins absolut deloc. Stă doar așa de inerție. Cam așa e de lăsată și aici. Adică bagi mâna, dar e cam la față cu roata. Vedem după aia ce o ieși. Cred că o să vă las și o poză pe aici pe ecran când pun clipul, cum vin aripile, cu grilă, cu tot. Ce am făcut eu aici, niște teste. Să vă arăt și de aici, din poziția asta, care să vede mai bine. Basculele cam așa stă. Deci are tendința să o ia în sus din cauza că s-a tăiat din arcuri. Doar două spire am scos și am aplatizat spira de jos. Și nu știu, cam așa stă. O fi bine, o fi rău. Vedem la momentul potrivit. Dacă nu avem arcuri originale să-i punem, dar nu prea aș vrea să o înalți, îmi place mai mult așa. Vedem atunci. I-am pus și borna la baterie, cum vă spuneam. Să vedeți și ce fac eu aici. La punerea contactului nu știu cum să țin să vadă bine. Cam așa, în poziția asta trebuie. Facem din nou. Se aprind așa martorii, să stinge la de injecție și rămân ăștia la alții. Ăștia să sting când pornim motorul. Frână de mână și așa mai departe. Ăsta e de la avarii de aici, care nu funcționează. Ăsta de aici e martorul de la avarii. Aici e în felul următor. Semnal stânga, semnal dreapta, poziții, scurtă, nu știu dacă se vede, să-și audă un releu, lungă, și aici în stânga de tot bate și lumina de afară și avem ceață. Pardon, dezaburire lunetă. Se aprinde martorul aici. Atinge și se aprinde. Deci el e complet. Aici la fel. Luminile se aprind toate, peste tot, și inclusiv asta aici. I-am pus eu așa o lumină albastră ca să fie în ton cu bordul. Ăsta iar are cablurile duse până în față, trebuie doar să le atașez la faruri pentru reglarea farurilor. Torpedou clasic. Ușa asta care am pus-o are și fața de ușă. Da, v-am spus că vreau să fac alte fețe de uși. Ce vreau să vedem mai detaliat aici. Sau relele.
de la lungă, scurtă. Deci cam asta e. Totul funcționează cum trebuie. Am zis că vă arăt și pompa de frână. Asta e pompa de frână. Nouă. Bineînțeles. E firma asta bună. Așa am găsit, așa am luat. V-am mai spus eu că nu mă deranjează. Vasul de lichid absolut nou. Nu știu dacă ați observat, i-am adaptat eu și un filtru de aer sport. Și de design și îmi place și cum sună. E modificare mare aici. Nici nu mai știu de la ce am luat cotul ăsta. Și l-am tăiat, l-am scurtat, l-am făcut în așa fel încât să vină cât se poate de bine aici. El nu e prins, dar stă, adică nu are unde să ducă. Îi fac eu un sistem de prindere dacă e cazul, dar nu cred. E ok, etanșat absolut peste tot. Își face treaba ca să nu intre gunoaie în sistemul de injecție. Și așa în ansamblu a ruginit și roțile. Bara asta nu e prinsă, dar o să o prind. Nici la tob aici n-am făcut mai nimic. Nici pe la exterior. E tot cam așa. Nimic special. Mizerie pe aici. Am și mocheta. Am pregătit eu aia. Să vă arăt imediat. Am pe aici balamul până ea. Niște de-asta. Nu știu cum se numește. Am și pentru aici, v-am mai spus. O am pregătită, dar de ce nu am pus-o? Aici la trapă trebuie să o desfac. E doar pusă de probă. Trebuie desfăcută. Dat cordon de jur împrejur cu mastic. De la de garnituri. Am eu un mastic care e mai special așa și când se usucă rămâne tot maleabil. Pardon. Și mai intră picături de apă. Și aici cred că tot de la ploile astea. Da, și acolo se vede, a băgat ceva apă. Și n-am preferat să nu pun completare aici cu mochete și cu toată izolația asta, pentru că sigur o să mai intre apă până etanșez eu toată povestea asta și după aia o să fac. Și o să o pregătesc și de vopsit. Să văd unde o să o vopsesc până la urmă, că asta chiar nu știu. Nu știu unde o să o vopsesc. Aici am o panoramă de baterie care nu prea e bună. O mai pun de când în când pe redresor ca să pot să pornesc cu ea. O să iau și baterie și ce o mai trebuie să mai iau nu mai știu. O să mai vedem atunci. Și sper să vă placă ce am făcut. Atât am putut și eu în timpul care l-am avut. Cred că aici o să închei și clipul ăsta. Îl pun să-l vizualizați pentru cei care vreți. Vă mulțumesc mult că ați stat până la final și ne revedem pe următorul clip. Sper să-l fac cât mai curând. Și i-am luat și capete de bară noi. Astea sunt ale vechi, am luat și capete de bară noi. Nu mai vi le arăt că nu mai știu unde le-am pus. O să schimb și capetele de bară. Și cam atât. Să ne auzim de bine și o zi cât mai bună în continuare. La revedere!